să fac-o. Salutare lume, eu sunt Edu și azi vom filma Transformice. Acesta este un nou... Dar nu e așa de nou. Nu-i chiar nou, dar nu l-am prezentat încă pe canal. Hai cu mine. Nu trebuie să vă omorâți. Nu trebuie să vă omorâți, trebuie să tot săpăiți ca pe, la deathmatch, să luați brânza, să vă băgați în gaură. E un pic mai super fucking greu, super fucking hardcore. Așa. Face simplă. Pe mai mult numai trebuie să... Da. Piu! Asta mă trebuia să mă de reclama. XD, n-a fost. Nu pot să fucking fac. Stai, eu știu că fac mapa toată. Și eu te arunci aici, bă! Da, așa și mori. Robert, pe ce joacă? Bun, deci haideți, Star Wars. Hai, bă, respawnează-te. Dar nu pot să... Fucking hard. Este când atingi apa, o duce sus și va trebui să apăs pe jos. Dacă apăs pe jos, mor. Fără totul și reindeer. Gata. Mergi mai bine pe jos. Ce? Mergi mai bine pe jos decât pe face. Sunt beta. Ce mai tare pe face? Eu am auzit că dacă vrei să știi Bang, bang, into the roof. I wanna bang, bang. And all over you. Make me hard. Hai mă, bă, dar fă de deathmatch. Imediat fac și de plăcere. Oh, bă, ce bine am găsit un nebun. Dar tot cu parola asta și... Bang, bang, into the roof. Oh my god, am reușit și mapa asta. Cum ai făcut-o? Nu, trebuia să te omor, Na, nu mi-a ieșit să te omor. Nu, te fut. Nu, am murit. Grandmother. Hai că vine bossulecă. No! Bravo, Gigi. Nu pot să... A? Nu pot, mai împins, ești prost. Scuze. Mai fucking împins în cur când am luat brânza. Scuze, o să te las. Da, s-a pus mai easy. Da, dificulte. Oh, vai, tare easy. What the... În 2 secunde am reușit mapa. What the fuck? În 9 secunde. Bă, ai văzut cum am luat brânza? Trebuia să fi luat brânza. Say hello, I'm a penguin. Chica, say hello, I'm a penguin. Say hello, I'm a penguin. Nu pot să cred, m-am sinucis ca să-l fac pe ăsta și tot nu l-a făcut. Am făcut cea mai ușoară mapă, adică... Care mai e încă 11 secunde și o tot nu o fac. Puc! Fac eu de puc! Ești o puzzlă! Dar fătuți puzzlă! Fix când eram să o fac, motherfucker! Nu! Ce faci? Ce mă pingi? Hai, deci tu trebuie să împinge-mă pe mine. Ok. Nu merge, acum stai să te împing eu, știi că așa, hai. Poc! Am reușit să dă. Hai, acum ai rândul tău. Hai, împinge-mă tu pe mine. Ok.
împingi, tu nu știi să împingi. Tu ești un pinguin, nu ea. Hai, bă, hai să te împing eu. Piu! N-am nevoie. Hai, împinge-mă tu. Piu! Dar tu nu știi să împingi, bă! Deci vreau să încep la apa. Tu nu știi să mă împingi. Piu! Știu să te Am împingi. spețul ăsta astăzi. Nu știu, nu-mi iese. Nici nu e cu spețul ăsta. Dați-mi la parola. Nu-i da parola. Dar fă una nouă. Trebuie să treacă, dacă reușesc eu mapa și dacă da, și pot să fac până la 9, înțeleg? Dar nu pot. Trebuie să scurgă filmele dacă reușesc mapa. Te rog, lasă-mă dacă vrei să fac mapa. Stai, să-ți fac o chestie. Mă lași? Te-am împins numai. Dar mă descurc eu. Dar eu numai ce împing în aer, știi? Deci, în 3, 2, 1... Hai, știi? Să sar ca la survivor, știi? Să sar deasupra mine să te arunc eu, știi? Să zbor tu mai în aer. 3, 2, 1 și... Dar așa vrei? Da! Nu mai știi să nu mor tu. 3, 2, nu. Dacă te-a schimbat mapa. Sorry. Nu! Fac și eu prima mea fucking mapă! Nu! Așa. Bravo, alege Ce? orice număr. Dificultatea. Tot unul. 1, dă 1 aici. Skip this map. Dau? Da, 1. Apasă 1. Am dat să dau skip this map. Să trecem mai la următoarea. Hai că dacă și-am apă la jumătate și da, pune să apasă. Ce mai zis de mapă? Deci data trecută, din cauza ta. Dar să nu intri înaintea mea în gaură. Puf! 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 De ce? Ți-am zis să nu intri, că acum mai am numai 16 secunde să o fac. Hai, te aștept. Fuck you! Fuck you! Nu vine să crezi ce am făcut. Ați văzut cum a pis cu calaura asta cu fustă? Nu mor, nu mor. Piu! Bă, dar iar asta e a doua oară când e pe care să o fac și mi se scurge timpul, dar fac diși. Piu, pă, până băș, băș, zbăș. Nu, nu! Asta e chiar perfectă pentru tine, scuze. Facem apă normală. Nu. Da. Nu mă. Fuck you, fuck you, fuck you. Fuck you, bă, prima oară când am ajuns eu acală. Nu puteai lăsa în pace. Nu, nu că ți trebuie să mă împingi, dar păi cum? Cu esa mano, la brânză. Vreau parola. Oh, fuck. Câtă dificulty ai fucking pus? Hai bă, am sărit și eu. Am făcut ciu, ciu. Doamne, cu cap. Au, m-am lovit la deget. Piu. Sau mai bine zis getine. Nu! Piu! Piu! Fac de shit! Minge tâmpită, minge tâmpită! Piu! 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 Ah, fucking piu! Du-te! Hai, împinge-mă! Nu! Așa! Așa! Mersi, mersi! Mersi, amigo! A murit. N-am fine, nu nimic. Să te împing și eu? Eu vreau parola. A? N-am nevoie. Leo. Piu!
Care era parola? Că am uitat-o. Nu-i zice! Am schimbat-o! Păi da, dă-mi-o. Să-i dau? Nu! Orice-ar fi, nu i-o dați! Oameni, mă revolt asupra ei! Luptă, luptă și îndurare! Să te făt în gură, ca cum făceam. Uite-te, n-are niciuna. Bine că m-ai împins, mersi! Cum e de aici? Scuze, n-am ce să fac. Nu, n-ai ce să faci! Tu nu-ți poți vedea de treaba ta! Acolo! Liniștit! Că mă fut! Hai că te aștept. Bine, mersi. Nici nu-l mai am pe Aria, da, Zelin. Tu l-ai la prieteni, Oh, Doamne. Edu. Piu! Așa, bozna, uite-ți! Du-te în bună în aia. Așa. Nu! Uite, bă, nu-i corect. Nu-i bine, bă, nu-i bine. Omoară-te. Cum vrei? Nu așa! Foc? Uite, eu tot țopă aici pe trambulină. Să mor eu. Bob, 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 fucking Bob, fucking Bob. Bob, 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 Bob. Uite că asta. De două ori am reușit, mama. Dă-mi parola. Pune una cu difficulty 5 să vedem cum arată. Eu te duc la grea. Un picuț cam super, că cred că nici tu nu o faci. Știi, acolo jos trebuie să ne împingem unul pe altul. Aha, nu mai am nimeni. Da, te-am nimerit. Eu te-am prins de cap. Leo, dă-mi parola. Nu eu da. Nu, eu dau. Nu ești... Nu! Edu-i dezbrăcat. M-am dezbrăcat la bustul gol. Ai pus una cu dificultate 5. Nu am uitat. Oh, fuck. Eu te duc la grea. Un picuț, cam nici tu nu cred că o ți-o faci. Asta sper să o fac acum. Buf! Îți buf! Îți buf! Îți buf! Am făcut ca un vițel, dar nu, când se naște. Îți buf! Nu, ai văzut cum îmi tăiteau și nu. Hai mă, nu intra. Aștept. Buf. Și Edu nu da pe... Nu da de unde în aia. Da? Așa, așa. Nu, așa. Așa. Ah! Nu da vrea. Nu da. Nu! Nu! Da, stai mai bine. Asta e casa lui. Dar eu mă duc pe bine. Hai că te aștept. Trebuia să te duci acolo. Știu! Așa. Bun. Bof. Știi tot? Vreau să țopăi aici, să țopăi și dintr-un super salt magnific și spectaculos să sar și-am murit. Intră în fine în pana mea. Fă cu dificultate 5. Gata, am făcut cu dificultate 5. Cum ai vrut? Cum ați vrut dumneavoastră? Bine, o să vă arăt cum îi și unul cu dificultate fucking 5. Deci să nu zici că acum Face maxim. Acum, Gata. cu dificultate maximă. Haideți să vedeți. What? A. Mamă, dar cât timp apa asta? Lungă rău de tot. Ia atent cum Toate ar. limele o reușește. Bă, dar bine că m-ai împins. Hai, vacul de lungă. Bine că mă împingi iară. Am ales eu, am ales puțe. Dar tu mă împingi pe mine. Nu știu ce de lungă e, mama. Dar nici eu, că nu se vede. Dacă nu e.
încerc să te împing din start. Hai, împinge-mă tu. Ok. Stai că nu am. Așa. 3, 2, 1 și... Ok. Te-am împins măcar. Dar ce faci? Mă prostesc. Piu! Piu! Am murit. Dar aceasta facă să... Nu? A, deci nu trebuie să stai. Doar așa. Așa. Hai, hai! Oh, fuck! Cât ai făcut tu? Pune acum pe deathmatch. Difficulty 3. No, asta nu poate fi super grea. Știu. Auzi, așa se face. Uite, așa. Oh. Fă-ți de deathmatch. Că nu vreau mâine, vreau să faci azi. Nu mâine. Tu. Fă. Ce? Dar nu, că vreau să joc și în container. De fiecare dată când mori. Dar scuze, dar nu știi, nu știu. Bun, deci am făcut ca un vițel. Scuze. Fuck this shit. Hai, ce arunc în sus, ce arunc. Bravo, pune cu dificultate 1, că nu mai am chef. Ok. Hai mă pe o mapă de deathmatch, fă bă, tu fă mă. Da. Ce? Asta nu e chiar așa hard. Stai aici, după aici, după aici și un pic în spate o chestiune. Fuck you. Da, m-ai împins tu ca istețul, bă, mersi că m-ai împins, fără tine nu știu ce mă făceam. Îi făceai mâncare fără mine. Dacă nu mă împingeai tu atunci ca butul, nu mai fi but. Nu mai fi. Fuck. Zbuf. Cumple. Asta e să... Cu plăcere. Ai văzut? Stai acolo. Stai mă, așteaptă-mă. Băf. Hai mă, dar asta e super easy, bă, dar cum să nu o fac? Bossul din mine... Bossul din mine e prea boss pentru tine, înțelege, no. Ești o sgaibă, Sgaibă mică.
Asga! Bă, fuck you, motherfucker! Ah, mă bag în aia. Bă. Nu! De ce tu? De ce nu eu? Bă, deci... Pe cum adică de aia? A, oameni buni, să știți că a mai intrat cineva în cameră. Nu vă interesează, sunteți concentrați pe Transformice. Yay, mapa asta easy, care încă n-am trecut-o. Cu cine te joci? Online? Da, da, și vreau să pun clipul ăsta pe YouTube și am 20 deja de minute. 4, dar ce vrei, că mai mult de 4 nu există peste 3, deci am încălcat limita. Am călcat-o în picioare, pe mine mă doage hăp la cuc. Hai, împinge-mă! Nu te împinge, eu stau aici. Bine că m-ai împins jos. Deci așa se face, mama. Urci aici sus, cât de mult poți, așa, urci sus și după doar așa, după așa. Da, da, foarte așa. Dar urcă-mă și pe mine, hai să fim suflet pereche, vrei? Oh, fuck this shit. Shit. Am reușit. Fuck. Da? Mama, acum îmi dau seama cât de easy e. Da, tare simplă, deci nu am ce înțeleg de simplă ce îi. Stai, nu intra, bă, dar nu intra, bă, dacă zic. Mai omorât, mersi, apropo. Piu, fuck you, mate. Nu intra, te rog, nu intra. Care e ăla? Nu-i zice. Nu știu să zbor. Eu nu sunt avion ca tine, bă. Dar eu nu sunt avion. Tu ești prea avion. Tu ești prea avion pentru omenire. De-aia ai o șapcă verde în cap. Nu. Da. Wow, uite ce asta. Nu poți merge nicăieri. Mă, dar tot mori într-o dată și schimbă mapa. De fapt nu intra. Ba, intră. Nu intra. Bă, dar ți-ai gurița. Fuck you că fac. Te împisici. Eu, nu tu. Te împisici. Piu. Nu mai dați pinguri ca tăți disperații. Asta e cea mai easy peasy lemon squeezy. Dacă nu mai împinge, tu ar fi cea mai. Piu. Da. E cea mai. Da? Iară scrafă. Nu, de ce? Tu ai zburat încolo. Te împisici. Răzbunarea e pe drum. E pe drum răzbunarea mea crudă. Răzbunare crudă. What the fuck? Asta cum, doamne, vrei să ți-o fac? Auri. Bun, și cam atât a fost cu episodul de azi. Nu uitați, eu am fost Edu.
dați, vă rog, un subscribe, un like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!